de înghețare, care a produs o revoluție alimentară. CBS făcea prima transmisiune TV color în SUA. Motorola lansează primul telefon mobil. Apariția calculatoarelor personale. Nu întâmplător am numit liberalismul, căci doar la intersecția sectoarelor științific, economic și deciziilor politice se află sistemele de cercetare și de inovare care favorizează o dezvoltare durabilă și puternică, de care se beneficieze toți. Se impune doar utilizarea inovațiilor, cercetărilor pe scară largă, fiindcă anume ele conduc spre schimbări importante. Înainte de a trece la problemele actuale ale organizării sistemului de cercetare din Republica Moldova, vă mai dau doar un singur exemplu. Anul trecut în România, pentru prima dată în ultimii ani, exporturile au depășit importurile. Astfel, ea devenind țara din spațiul UE cel mai dinamic ritm de creștere economică. Și acesta datorită inovării și capitalului privat. La ei au venit să investească așa giganți ca Nokia, Siemens, Mercedes, firmele IT, iarăși ocupând poziții dominante pe piața UE. Recent am întâlnit cu profesorul Troiste, directorul Institutului ONU pentru Îmbătrânire, care mi-a vorbit foarte mult de asemănarea dintre Republica Moldova și Malta. Țara domniei sale a reușit să se fortifice economic datorită tehnologiilor informaționale avansate și a utilizării potențialului uman. Dacă la noi în domeniul cercetării și dezvoltării totul e atât de bine, de ce rămânem să excelăm în lume cu umilință, ocupând primele locuri după nivelul de sărăcie, exodul populației, trafic de ființe vii? Am auzit interpretări critice cum că nu s-a investit suficient în cercetare. Dar de ce să nu conștientizăm de lipsa fondurilor elementare în anii 99-2000, precum și iminentul de fapt ce urma să survină în 2009 din cauza unei guvernări nechituite? Astfel, ajung la concluzia că mai mult nu se putea, dar poate că ar fi fost o greșeală să investim într-un sistem neperformant. Vorbim despre problemele actuale ale organizării Sistemului Național de Cercetare-Dezvoltare. Suntem obligați să evidențiem o serie de lacune în care au loc și care trebuie remaniete de urgență. În acest capitol, de ce a fost acceptată așa zisa reforma instituțiilor din complexul agroindustrial în iunie 2008, care de la bun început s-a văzut clar că va ieșua completamente? Această nereușită și constituie astăzi mare nemulțumire a colectivilor din aceste instituții pentru instituita comasarea potențialului heterogen în conglomerate indirijabile, la ce a condus lichidarea secțiilor de medicină, biologie, chimie și agricultură din tradiționala structură Academiei de Știință a Moldovei, care lucrau bine, aveau bine meritată reputație cu lideri savanți, academicianul Gheorghe Digerin, academicianul Simeon Toma, academicianul Teodor Frotui, s-au adus prejudicii imaginii științelor medicale și biologice. V-ați ales doar cu o puternică replică a colegilor din afara Academiei de Știință a Moldovei, la care cazul de succes au adus programele de stat destinate procesării produselor secundare sau tehnologiilor de uscare a legumelor, când nu s-a propus nici măcar un kilogram de acid tartric, la care proiecte bilaterale împreună cu Rusia, Belorusia, Ucraina, s-au utilizat noi și performante tehnologii cu ciclul început de la materia primă la produsul comercializat. Acest lucru se referă și la toate proiectele instituționale a instituțiilor Academiei și Universitate. Unde sunt obiectivele preconizate în programe bilaterale România-Moldova și Ucraina-Moldova, precum și cele trilaterale România-Moldova-Ucraina? Oare puține probleme se impun a fi soluționate în domeniul protecției mediului ambient, a epifitotiilor de boli, a dăunătorilor culturilor agricole, a inundațiilor frecvente devastatoare? Când se va pune capăt practicilor de plagiat în disertații de orice gen, ca de exemplu a domnului Victor Stefaniuc la capitolul Istoria Statalității Moldovei? Cum e posibil ca unii conducători ai piețelor